După câtva timp, Eva deveni mamă. Ce bucurie! Se născuse primul copil pe lume. Era un băiețel frumos și sănătos. I-au pus numele Cain. Iar mama știa că nu este bine ca un copil să fie singur la părinți și cam după un an Dumnezeu le mai dărui un copilaș. Acestuia i-au pus numele Abel. Acești copii creșteau sănătoși, chiar dacă n-aveau pătuți și jucării. Ei se minunau de toate lucrurile din jurul lor și tot timpul întrebau pe părinți despre ele. Aflaseră toată povestea din paradis. În fața cortului se găsea un altar, unde Adam și Eva împreună cu copiii se rugau și îi mulțumeau lui Dumnezeu. Băieții au crescut mari. Lui Cain îi plăcea agricultura, semăna tot mai mult grâu. Abel era cioban, avea multe oi și mielușei. Într-o zi, cei doi copii au hotărât să aducă lui Dumnezeu câte o jertfă pentru iertare. Au căutat pietre și crengi uscate, au făcut un altar fiecare și au pus pe el din roadele muncilor. Cain a pus câțiva pumni de grâu și a îngenunchiat în fața altarului. Abel a luat un mielușel, pe cel mai frumos din turmă, l-a tăiat în fața altarului și apoi l-a pus deasupra. Acum totul era pregătit. Cu capetele plecate, cei doi frați așteptau ca Domnul Dumnezeu să primească jertfa fiecăruia. Deodată un foc din cer aprinse crengile uscate de pe altarul lui Abel. Plin de mulțumire, Abel căzu cu fața la pământ zicând: Doamne, îți mulțumesc că mă iubești atât de mult. Dar ce se întâmplase cu jertfa lui Cain? De ce focul nu a căzut și pe altarul lui? Cain gândea în inima lui că Dumnezeu poate primi orice. Cum roadele lui nu erau curate, nu erau bune? Cain pierduse din vedere că păcatele nu pot fi iertate decât prin moartea unui animal nevinovat. El învățase lecția aceasta de la părinții lui, dar acum o năsăcotise. Inima lui se umplu de mânie împotriva fratelui său. Din ziua aceea a devenit gelos pe el și puse gând rău. În timp ce Abel era la câmp, Cain s-a dus la el și început să se certe. Apoi îl trânti la pământ, îl lovi în cap cu un ciomag, lăsându-l căzut într-o baltă de sânge. Abel muri. Până acum oamenii nu știau ce este aceea moarte. Când Cain a văzut că fratele său nu mai deschide ochii și nu mai mișcă, s-a speriat foarte tare. A început să țipe și să-și mulgă părul din cap. Doamne! Doamne, ce-am făcut? Ce-am făcut? Am ucis pe fratele meu! Și-a fugit departe de locul acela. Atunci Dumnezeu a întrebat pe Cain: unde este fratele tău, Abel? Nu știu, nu știu, ce sunt eu, păzitorul lui? Glasul sângelui fratelui tău strigă din pământ la mine. De aceea vei fi izgonit și pribeag prin lume ai să fii. Din ziua aceea Adam și Eva au rămas din nou singuri. Abel murise și Cain era departe de ei. Dar Domnul le-a dat zile multe și au mai avut și alți copii. Ca o mângâiere pentru pierderea suferită, Eva mai născu un băiețel. Îi puse numele Set. Oamenii au început să se înmulțească și să se așeze cu turmele și familiile lor în locurile cele mai bune. Ei trăiau în corturi, mâncau lapte cu turte de pâine cu miere, cultivau legume și pomi fructiferi. Aproape timp de 1000 de ani, Adam și Eva au putut să vadă cu ochii lor ce a însemnat neascultarea. Toți copiii care se nășteau aveau înclinarea de a face rău. Oricât încerca Adam să le explice acum că nu este bine ce fac, nu mai putea să-i oprească. Ba mai mult, era acuzat că el este vinovat. Deși a trăit așa de mult, n-a fost fericit. După moartea lui Adam,
Dumnezeu a găsit și alți bărbați care să-l facă cunoscut oamenilor, să le povestească despre creațiune și dragostea lui pentru ei. Unul dintre acești bărbați a fost un fiu al lui Set, pe nume Enoch. Acest om a urmat învățăturile lui Dumnezeu timp de 300 de ani. De aceea Dumnezeu nu a vrut să rămână alături de oamenii răi și atunci a hotărât să-l răpească la cer. Cu toată răutatea oamenilor, pământul cu tot ce era pe el arăta destul de frumos și plin de bogății. Dar inima oamenilor se stricase foarte tare. Erau lacomi și invidioși, mândri și arțăgoși. Se închinau la chipuri cioplite din lemn și împodobite cu aur și pietre scumpe. Acesta este Dumnezeul nostru, ziceau ei. Au început să fure și să aibă mai multe neveste, să bea vin și să mănânce carnea friptă plină cu sânge. Dumnezeu privea cu scârbă asupra pământului și s-a hotărât să-i distrugă pe oameni cu tot ce avea.